Mulțumesc Tu, Doamne, ne zăbăvim. Ajutor și acoperitor s-a făcut mie spre mântuire. Acesta este Dumnezeul meu și voi slăvi pe El, Dumnezeul Părintelui meu și voi înălța pe El, căci cu slavă s-a prea slăvit. Ajutor și acoperitor s-a făcut mie spre mântuire, acesta este Dumnezeul meu și-L voi slăvi pe El, Dumnezeul Părintelui meu și-L voi înălța pe El, căci cu slavă s-a prea slăvit. Întrecând uciderea lui Cain, de voie m-am făcut ucigaș cugetului sufletului, hrănindu-mi trupul și oștind asupra lui cu faptele mele cele viclene. Nu m-am asemănat, Iisuse, dreptății lui Abel, daruri primite nu ți-am adus ție niciodată, nici fapte dumnezeiești, nici jertfă curată, nici viață fără prihană. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Precum Cain, așa și noi, ticăloase suflete, am adus fapte spurcate făcătorului tuturor și jertfă cu prihană și viață netrebnică, pentru aceasta ne-am osândit împreună. Ziditorule, făcându-mă lut viu, ai pus într-un mine trup și oase și suflare de viață, dar, o, făcătorul meu, mântuitorul meu și judecătorule, primește-mă pe mine, cel ce mă pocăiesc. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Mărturisesc ție, mântuitorule, păcatele pe care le-am făcut și rănile sufletului și ale trupului meu, care tâlhărește mi-au pus mie asupra gândurile cele ucigătoare din lăuntru. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De am și greșit, Mântuitorule, dar știu că ești iubitor de oameni, lovești cu milă și te milostivești fierbinte, pe cel ce plânge îl vezi și alegi ca un părinte chemând pe cel risipitor. Treime mai presus de ființă, căreia ne închinăm într-o unime, ridică-te deasupra mea lanțul cel greu al păcatului și îndurată fiindă-mi lacrimi de umilință. Născătoare de Dumnezeu, nădejdea și ocrotitoare a celor ce te laudă pe tine, ridică-te deasupra lanțul cel greu al păcatului și ca o stăpână curată, mă primește pe mine cel ce mă pocăiesc. Ajutor și acoperitor s-a făcut mie spre mântuire, acesta este Dumnezeul meu și voi slăvi pe El, Dumnezeul Părintelui meu și voi înălța pe El, căci cu slavă s-a prea slăvit. Ia minte, cerule, și voi grăi și voi lăuda pe Hristos, care a venit din fecioară cu trup. Ia minte, cerule, și voi grăi și voi lăuda pe Hristos, care a venit din fecioară cu trup. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cusutul meu haine de piele, păcatul, golindu-mă de veșmântul cel întâi țesut de Dumnezeu. Îmbrăcat sunt cu îmbrăcăminte de rușine, ca și cu niște frunze de smochin, spre vădirea patimilor mele, cel din voia mea. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Îmbrăcatul m-am urât cu haine de ocară și sângerată, prin curgerea vieții celei cu patim și iubitoare de desfătări. Căzut am într-o întristare patimilor și în stricăciunea cea trupească și pentru aceasta acum vrăjmașul mă suprește. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Viață iubitoare de cele materiale și de averi prin înfrânare, alegând eu, Mântuitorule, m-am împresurat acum cu sarcină grea. Împodobit am chipul trupului cu îmbrăcăminte de multe feluri de cugete rușinoase și mă osândesc. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă!
îngrijit m-am cu sârguința numai de podoaba mea cea din afară, ne luând în seamă cortul dinăuntru, cel după chipul lui Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Îngropat am Mântuitorule cu patimile frumusețea chipului celui din tâi, dar precum drahma oarecând așa mă caută și mă află. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Greșit am și ca păcătoasa stricției, eu însumi ți-am greșit, primește, Mântuitorule, ca mir și lacrimile mele. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Fii mie milostiv, stricție, ca și vame și Mântuitorule, fii mie milostiv, că nimeni din cei din Adam n-a greșit ție ca mine. Pe tine, Dumnezeul tuturor, unul între ime fețe te laud, pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh. Preacurată Fecioară, Născătoare Dumnezeu, ceea ce singur ești prea lăudată, roagă-te îndelung să ne mântuim. Ia aminte cerurile și voi grăi și voi lăuda pe Hristos, care a venit din Fecioară cu trup. Pe piatra poruncilor tale întărește, Doamne, inima mea, că care se clatină că însuțești Sfânt și Domn. Întărește, Doamne, pe piatra poruncilor tale inima mea, care se clatină că însuțești Sfânt și Domn. Izvor de viață, te-am câștigat pe tine, surpătorul morții și stricție din inima mea mai înainte de sfârșit, greșita, milostivește-te și mă mântuiește. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Greșit-am, Doamne, greșit-am ție, milostivește-te spre mine, că nu este cineva între oameni din cei ce au greșit, pe care să nu-i fi întrecut eu cu păcatele. Păcătoșilor din vremea lui noi am urmat Mântuitorule, moștenind osândirea acelora, ceea ce într-un cufundarea potopului. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Lui Ham, acelui jocoritorului de tată, urmând suflete, n-ai acoperit rușinea celui de aproape, întorcându-te cu fața înapoi. De arderea păcatului fugi, suflete al meu, ca și Lot, fugi de Sodoma și de Gomora, fugi de văpaia toată pofta cea nebunească. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Miluiește-mă, Doamne, miluiește-mă, strig către tine, când vei veni cu îngerii tăi, ca să răsplătești tuturor păvrednicia faptelor. O nime neamestecată, nefăcută, fire fără de început, cea lăudată între imea fețelor, mântuiește-ne pe noi, care ne închinăm stăpânirii tale cu credință. Pe Fiul cel fără de an din Tatăl, sub an l-ai născut neștiind de bărbat, născătoare Dumnezeu, minune străină, ca alăptând ai rămas fecioară. Întărește, Doamne, pe piatra poruncilor tale inima mea care se clatină, că însuți ești Sfânt și Domn. Auzit-a profetul de venirea ta, Doamne, și s-a temut că vrei să te naști din fecioară și oamenilor să te arăți. Și a grăit, auzit-am auzul tău și m-am temut, slavă puterii tale, Doamne! Auzit-a profetul de venirea ta, Doamne, și s-a temut, că aveai să te naști din fecioară și oamenilor să te arăți, și a grăit, auzit-am auzul tău și m-am temut, slavă puterii tale, Doamne! Miluiește-mă, miluiește-mă! Priveghează, o suflet de al meu, și te fă deosebit ca cel mare între patriar, ca să dobândești faptă cu cunoștință, ca să te faci minte văzătoare de Dumnezeu, ci să ajungi norul cel neapus într-o gândire adâncă, ci să te faci neguțător de lucruri mari. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă!
pe cei 12 patriarhi, născându-l cel mare între patriarhi, ți-a sprijinit ție cu taină, suflete al meu, scară spre suirea cea cu fapte pe fiii săi ca niște temeiuri și trepte, ca niște suișuri prea înțelepțește așezându-i. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Lui Sau celui urât, asemănând de suflet, ai dat amăgitorului tău dreptul de întâi născut al frumuseții celui din tâi, și la binecuvântarea părintească ai căzut și te-ai îndoit, te-ai amăgit icăloase cu fapta și cu gândirea, pentru aceasta acum pocăiește-te. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Edom s-a chemat Isav pentru marea înveșunare a amestecării cu femei, căci cu neînfrânarea pururea prinzându-se și cu dezmierdările întinându-se, Edom s-a numit care va să zică înfierbântarea sufletului celui iubitor de păcate. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De Iov, cel de pe gunoi, auzind, o suflete al meu, că s-a îndreptat, n-ai răvnit bărbăției lui, n-ai avut tăria gândului întru toate cele ce ai cunoscut, în cele ce ai știut, în cele ce te-ai ispitit, ci te-ai arătat nestăruitor. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cel ce era mai înainte pe tron, acum se vede gol pe gunoi cu răni, cel cu mulți copii și vestit de năprasna, fără fii și de casă lipsit, că socotea gunoiul palat și rănile mărgăritar. Nedespărțită în ființă, neamestecată în fețe, Dumnezeu, te teologisesc pe tine, o dumnezeire întreime, ca pe ceea ce ești întocmai cu împărăția și întocmai cu scaunul și stricție cântarea cea mare, ce-a întreit cântată întru cei de sus. Și ai născut și ești fecioară și ai rămas într-o amândouă cu firea fecioară, cel ce s-a născut, înnoiește legile firii și pântecele a născune simțind dureri. Dumnezeu, unde voiește, se biruiește rânduiala firii, că face câte voiește. Auzit a profetul de venirea ta, Doamne, și s-a temut că aveai să te naști din fecioară, și oamenilor să te arăt și a greit. Auzit am auzul tău și m-am temut, slavă puterii tale, Doamne! De noapte mânecând, viitorule de oameni, te rog, luminează-mă și mă îndreptează într-o poruncile tale și mă învață, Mântuitorule, să fac voia ta. De noapte mânecând, iubitorule de oameni, te rog, luminează-mă și mă îndreptează într-o poruncile tale și mă învață, Mântuitorule, să fac voia ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Auzit ai de sicriul lui Moise, suflet de cel purtat de ape și de valurile râului, ca într-o cămară, oarecând fugind de fapta cea mare a voii lui Faraon. De-ai auzit icăloase suflete de moașele ce ucideau oarecând fapta înțelepciunii cea bărbăteasă nevârstnică, surge acum înțelepciunea ca marele Moise. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Nu ți-ai omorât mintea lovind-o precum marele Moise pe egipteanul ticăloase suflete, și cum te vei sălășlui, spune-mi, în pustietatea patimilor prin pocăință. În pustietăți a locuit marele Moise, dar vino, dar suflete de urmează purtării lui, ca să te învrednicești a vedea și arătarea lui Dumnezeu, cea din rug. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Toiagul lui Moise te închipuiește suflete care a lovit mare și a închegat adâncul cu însemnarea dumnezeiștii cruși prin care vei putea și tu să te săvârșești lucruri mari. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Aron a adus lui Dumnezeu foc fără prihană, fără vicleșug, iar Ofni și Fines, ca și tine, suflete, au adus lui Dumnezeu viață întinată și străină. S-a
Pe Tine, Treime, Te slăvim, pe unul Dumnezeu, Sfânt, Sfânt, Sfânt ești Părinte, Fiule și Duhule, ființă neamestecată, unime căreia pururea ne închinăm. Și acum și pururea și vecii vecilor, amin. Din Tine s-a îmbrăcat într-o a mea frământătură Dumnezeu, Cel ce a zidit veacurile, Maică Fecioară, ce ești nestricată și nu știi de bărbat, și a unit lui și firea oamenilor. De noapte mânecând, iubitorile de oameni, te rog, luminează-mă și mă îndreptează într-o poruncile tale și mă învață, Mântuitorile, să fac voia ta. Strigă-ta cu toată inima mea către înduratul Dumnezeu și m-a auzit din iadul cel mai de jos și a scos din stricăciune viața mea. Strigat-am cu toată inima mea către înduratul Dumnezeu și m-a auzit din iadul cel mai de jos și a scos din strigăciune viața mea. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Valurile păcatelor mele, Mântuitorule, ca în Marea Roșie întorcându-se, m-au acoperit de grab, ca oarecând pe egipteni și pe mai marilor. Voie slobodă, nerecunoscătoare, ai avut suflete ca și Israel mai înainte, că mai mult decât dumnezeiasca mana ai ales neînțelepțește lăcomia patimilor cea iubitoare de plăceri. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Puțurile cananeștilor gânduri, mai mult ai cinsit suflete decât vâna pietrei, din care izvorul înțelepciunii varsă curgerile teologiei. Cărnurile cele de porci, căldările și bulcatele cele egiptenești, mai vârtos decât pe cele cerești, le-ai voit suflete al meu, ca și de demult poporul cel nerecunoscător în pustie. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Când a lovit Moise sluga ta piatra cu toiagul, cu închipuirea însemna mai înainte coasta ta cea de viață făcătoare, din care toți scoatem băutura vieții, Mântuitorule. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cercetează suflete și scodește ca Iisus al lui Navi, ce fel este pământul făgăduinței și locuiește în el cu bună legiuire. Treime sunt neamestecată, nedespărțită, despărțită după feți și unime sunt prin fire unită, Tatăl zice și Fiul și Dumnezeiescul Duh. Și acum și pururea și vecii vecilor, amin. Pântecele Tău ne-a născut nouă pe Dumnezeu cu chipul, ca și noi, deci, ca pe ziditor a toate, roagă născătoare Dumnezeu, ca prin rugăciunile Tale să ne îndreptăm. Strigat-am cu toată inima mea către înduratul Dumnezeu și m-a auzit și m-a scos din iadul cel mai de jos și a scos din stricăciune viața mea.
greșit, am fără de lege, am făcut nedreptate, am săvârșit înaintea ta. Nici am ținut, nici am făcut precum neporuncit nouă. Dar nu ne părăsi pe noi până în sfârșit, Dumnezeul părinților. Greșit am fără de lege, am făcut nedreptate, am săvârșit înaintea ta. Nici nu am ținut, nici nu am făcut precum ne-ai poruncit nouă, dar nu ne părăsi pe noi până în sfârșit, Dumnezeul părinților. Fiind purtat chivotul în car, care când s-a răsturnat junicea, numai cât s-a atins uza acela de el, și a și fost certat de mânia lui Dumnezeu, deci fungind de îndrăzneala acelui suflete, cinstește bine cele dumnezeiești. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Auzit ai de Abesalom cum s-a sculat împotriva firii, cunoscut ai faptele lui cele urâte cu care a bajocorit patul lui David, tatăl său, dar și tu ai urmat pornirile lui, pătimașe și iubitoare de desfătări. Supus ai trupului tău vrednicia ta cea nerobită, căci alt Ahitofel, aflând ca vrăjmaș, suflete te-ai învoit cu sfaturi lui, dar le-a risipit pe acesta însuși Hristos, ca tu să te mântuiești cu adevărat. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Solomon minunatul, cel plin de harul înțelepciunii, făcând el vicleșug înaintea lui Dumnezeu oarecând, s-a îndepărtat de la el harul, cu același și tu ți-ai asemănat blestemată viața ta, suflete. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De desfătările poftelor sale, fiind împins, s-a întinat iubitorul înțelepciunii, făcându-se iubitor de femei desrânate și străind de Dumnezeu, aceluia și tu, o suflete, ai urmat cu gândul prin dezmerdări rușinoase. Lui Roboam, celui ce n-a ascultat sfatul tatălui său, ai răvnit suflete totodată, și lui Roboam, slugii celei prea rele ce s-a răzvrătit oarecând, dar fugi de asemănarea lor și strigă lui Dumnezeu, greșita, miluiește-mă! Treime neamestecată, nedespărțită de o ființă, unime sfântă, lumin și lumină, și trei sfinte și unul sfânt este lăudat Dumnezeu treimea. Laudă, dar și preaslăvește suflet de viață și vieți pe Dumnezeul tuturor. Și acum și pururea și vecii vecii, doar amin. Lăudăm-te, te binecuvântăm, închinăm-ne ție, născătoare de Dumnezeu, că ai născut din treimea cea nedespărțită pe Fiul cel unul și Dumnezeu și tu singură ne-ai deschis nouă, celor de pe pământ cele cerești. Greșit am fără de lege, am făcut nedreptate, am săvârșit înaintea ta. Nici nu am ținut, nici nu am făcut precum ne-ai poruncit nouă, dar nu ne părăsi pe noi până în sfârșit, Dumnezeul părinților. Pe cel ce-l slăvesc cu oștile cerești de dânsul, se cutremură heruvimii și serafimii. Toată suflarea și zidirea lăudați-l, binecuvântați-l și-l prea înălțați întru toți vecii. Pe cel ce slăvesc oștile cerești de dânsul se cutremură heruvimii și serafimii, toată suflarea și zidirea, lăudați-l, binecuvântați-l și-l prea înălțați întru toți vecii. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Tu, suflete lui Ozia, râvnind lepra lui întru tine ai îndoit-o, că cele necuvii cuvioase cugeți și cele fără de lege le faci. Lasă cele ce ai și aleargă la pocăință. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De niniviteni ai auzit suflete că s-au pocăit față de Dumnezeu cu sac și cu cenușă. Acestora n-ai urmat, ci te-ai arătat mai rău decât toți cei ce au greșit înainte de lege și după lege. Miluiește-mă!
De Ieremia cel din groapă cu noroi a auzit suflete care a plâns cu tânguire cetatea Sionului și lacrimi a căutat. Urmează vieții lui cele plângătoare și te vei mântui. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Iona a fugit la Tarseni cunoscând dinainte întoarcerea ninivitenilor, căci a cunoscut ca proroc milostivirea Dumnezeu, de aceea se silea să nu mintră prorocia lui. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De Daniel ai auzit o suflete cum a astupat gurile fiarelor în groapă, ai cunoscut cu tinerii cei ce au fost cu Azarie, au stins prin credință văpaia cuptorului ce arzătoare. Pe toți cei din legea veche i-am adus ție suflete spre pildă, urmează faptele cele iubite de Dumnezeu ale dreptilor și fugi de păcatele celor vicleni. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Dumnezeu. Părinte cel fără de început, Fiule cel împreună fără de început, Mângâietorule cel bun, Duhule cel drept, Născătorile al lui Dumnezeu, cuvântului, cuvinte al Tatălui celui fără de început, Duhule viu și ziditor, treime, unime, miluiește-mă! Și ca din vopsea de porfiră s-a țesut trupul lui Emanuel înăuntru în pântecele tău prea curate, ceea ce ești porfiră înțelegătoare, pentru aceasta, Născătoare Dumnezeu, cu adevărat pe tine te cinstim. Pe cel ce îl slăvesc oștile cerești și de dânsul se cutremură, heruvimii și serafimii, toată suflarea și zidirea, lăudați-l, binecuvântați-l și prea înălțați-l întru toți vecii. Nașterea cea din zămislire, fără de sămânță, este netâlcuită. Rodul Maicii cele, fără de bărbat, este nestricat. Că nașterea lui Dumnezeu înnoiește firile. Pentru aceasta pe tine toate neamurile, ca pe o maică mireasă a lui Dumnezeu, cu dreaptă credință te mărim. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Hristos a fost ispitit, diavolul ispitea arătându-i pietrele ca să le facă pâini. În munte l-a suit să vadă toate împărățiile lumii într-o clipeală. Teme-te, o suflete de înșelăciune, trezește-te, roagă-te în tot ceasul lui Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Turtureaua cea iubitoare de pustie, sfeșnicului Hristos, glasul celui ce strigă a glăsui predicând pocăința, Irod a săvârșit fără de lege cu Irodiada, vezi dar, suflete al meu, să nu prinzi în cursele celor fără de lege, ci îmbrățișează pocăința. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! În pustia locuită înainte mergătorul Harului și locuitorii din toată Iudeia și Samaria, auzind, au alergat și și-au mărturisit păcatele lor, botezându-se voioși, cărora tu, suflete, n-ai urmat. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Nuntă cinstită este și patul neîntinat, că Hristos amândouă le-a binecuvântat dinainte, ospătându-se trupește și la nuntă din Cana Galilei, apa în vin prefăcând, arătând întâia minune că tu să te schimbe, o suflete. Hristos a întărit pe paraliticul care și-a ridicat patul și pe tânărul cel mort l-a înviat, pe fiul văduvei și pe sluga sutașului și samarinenci arătându-se, ți-a prea închipuit, suflete, închinarea cea în Duh. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pe aceea cărei curgea sânge, a tămăduit-o Domnul cu atingerea de poala lui pe cei leproși, a curățit pe orbi, pe șchiopi, a luminat și i-a îndreptat, pe sur și pe mus și pe cear gârbovită până la pământ i-a tămăduit cu cuvântul, ca tu să te mântuiești că luase suflete. Pe Tatăl să slăvim, pe Fiul să-L preanălțăm, Dumnezeiescului Duh cu credință să ne închinăm, treimii cele nedespărțite, unimii după ființă,
că lumină și lumini și viață și vieți făcătoare de viață și luminătoare marginilor. Și cetatea ta păzește prea curat, Născătoare Dumnezeu, că întru tine ea cu credință împărățind, întru tine se și întărește și prin tine biruind întoarce toată încercarea, robește pe vrăjmași și stăpânește pe supușii ei. Andreie cinstite și părinte de trei ori fericite, păstorul Cretei, nu înceta rugându-te pentru cei ce te laudă, ca să ne izbăvim de toată mânia, necazul și stricăciunea, și de greșeli să ne mântuim noi, cei ce cinstim pururea pomenirea ta. Când te-am chemat, m-ai auzit Dumnezeul de tăsii mele, întunecați, m-ai desfătat, milostivește-te spre mine și ascultă rugăciunea mea. Fii oamenilor, până când veți fi grei la inimă, pentru ce iubiți deșertăciunea și căutați minciuna. Să știți că minunat a făcut Domnul pe cel cuvios al său. Domnul mă va auzi când voi striga către dânsul. Mâniați-vă, dar nu greșiți, de cele ce ziceți în inimile voastre, într-o așternutele voastre vă căiți. Jertfiți jertfă de plăție și nădăjduiți în Domnul. Mulți zic, cine ne va arăta nouă cele bune. Dar însemnat s-a peste noi lumina feței tale, Doamne, dată veselie în inima mea, mai mare decât veselia pentru rodul lor de greu, de vin și de unde lemn ce s-a mulțit. Cu pace așa mă văd cu ca și voi adormi, că Tu, Doamne, îndu-se pentru nădejde mai așezat. Doamne, nu cu mânia Ta să mă muste pe mine, nici cu urgia Ta să mă ceți. Miluiește-mă, Doamne, că nebitincios sunt. Vindecă-mă, Doamne, că s-a tulburat oasele mele și sufletul meu s-a tulburat foarte. Și Tu, Doamne, până când îi întoarce, Doamne, izbăvește sufletul meu, mântuiește-mă pentru mila Ta, că nu ești într-o moarte cel ce te pomenește pe tine și nea, cine te va lăuda pe tine. Ostenită mă întunsul spinul meu, spălavă în fiecare noapte patul meu, cu lacrimile mele aștunutul meu voi uda. Tulburață de supărare ochiul meu, îmbătrânită mă între toți veșmașii mei. Depărtați-vă de la mine tot ce lucrați fără de legea,
Că auzit Domnul glasul plângerii mele, auzit a Domnul cererea mea, Domnul rugăciunea mea a primit. Să se rușineze și să se tulbure foarte toți vrășmașii mei, să se întoarcă și să se rușineze foarte de grab. Până când, Doamne, mă voi uita până în sfârșit, până când vei întoarce fața Ta de la mine, până când voi grămădi în gânduri în sufletul meu, durere în inima mea ziua și noaptea, până când se va înălța vrășmașul meu împotriva mea. Caută, auzi-mă, Doamne, Dumnezeul meu, luminează ochii mei ca nu cumva să dorm într-o moarte, ca nu cumva să zic că vrășmașul meu a întărit m-am asupra lui. Cei ce mă necăjesc se vor bucura de mă vei clătina, iar eu spre mila Ta am nădăjduită, bucurase-va inima mea de mântuirea Ta, cânta voi Domnului Celui ce mi-a făcut bine și voi cânta numele Domnului Celui Preaînalt. Caut, auzi-mă, Doamne, Dumnezeul meu, luminează ochii mei ca nu cumva să adorm într-o moarte, ca nu cumva să zic că vrășmașul meu întărit m-am asupra lui. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ți Dumnezeule, aleluia, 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 slavă ți Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ți Dumnezeule. Doamne miliește, Doamne miliește, Doamne miliește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Către Tine, Doamne, am ridicat sufletul meu, Dumnezeul meu, spre Tine am nădăjduit să nu fi rușinat în veac, nici să râde de mine vrășmașii mei. Pentru că tot ce și te așteaptă pe Tine nu se vor rușina, să se rușineze tot ce și fac fără de lege în deșert. Căile Tale, Doamne, arată-mi și cărările Tale mă învață. Îndeptează-mă spre adevărul Tău și mă învață că Tu ești Dumnezeu Mântuitorul meu și pe Tine Te-am așteptat toată ziua. Adu-ți-mi minte de durările Tale, Doamne, și de milile Tale că din veac sunt. Păcatele tinereților mele și ale neștiinței mele nu le pomeni. După mila Ta, pomenește-mă Tu pentru bunătatea Ta, Doamne. Bun și drept este Domnul pentru această lege va pune celor ce greșesc în cale. Îndreptavă pe cei blânzi la judecată, învățavă pe cei blânzi căile sale. Toate căile Domnului sunt milă și adevără pentru cei ce caută și zământul Lui și mărturiile Lui. Pentru numele Tău, Doamne, curățește păcatul meu că mult este. Cine este omul ce se teme de Domnul, lege va pune lui în calea pe care a ales-o. Sufletul lui într-o bunătăți se va sălășlui și seminția lui va moșteni pământul. Domnul este întărirea celor ce se tem de dânsule, așa zământul lui va arăta lor. Ochii mei pururea spre Domnul că le va scoate din las picioarele mele. Caută-ți pe mine și mă miliește că singurul născut și sărac sunt eu. În necazurile inimii mele s-au mulțit, din nevoile mele scoate-mă. Vezi smerenia mea și osteneala mea și mi-artă toate păcatele mele. Vezi pe vrășmașii mei că s-au mulțit și cură nedreaptă m-au urât. Păzește sufletul meu și mă izbăvește ca să nu mă rușinez că am nădăjduit în Tine. Cei fără răutate și drept s-au lipit de mine că Te-am așteptat, Doamne. Izbăvește Dumnezeule pe Israel din toate necazurile lui. Spre Tine, Doamne, am nădăjduit ca să nu fi rușinat în veac. Într-o îndreptare Ta izbăvește-mă și mă scoate. Leacă-ți pe mine urechea Ta, grăbește de mă scoate. Fii mie Dumnezeu apărător și casă de scăpare ca să mă mântuiești. Că puterea mea și scăparea mea ești Tu și pentru numele Tău mă voi povățui și mă vei hrăni. Scoate-mă, vei din cursa aceasta pe care mi-a ascuns-o mie, că Tu ești apărătorul meu. În mâinile Tale îmi voi da Duhul meu, izbăvit-o mai, Doamne, Dumnezeul adevărului. Urâta pe cei ce păzesc fără deșertăciune în zadar, iar eu spre Domnul l-am nădăjduit. Bucura-mă, voi și mă vei veseli de mila Ta, că ai căutat spre smerenia mea. Mântuirea din nevoi sufletul meu și nu mai lăsat în mâinile vrășmașului, puse în loc de sfătat picioarele mele. Miluiește-mă, Doamne, că mă necăjesc, tulburatul s-a de mânie ochiul meu, sufletul meu și inima mea, că s-a stins într-o durere viața mea și anii mei în suspinuri, slăbită într-o sărăcie tăria mea și oasele mele s-au tulburat. La toți vrășmașii mei m-am făcut de ocară și vecinilor mei foarte și frică cunoscuților mei. Cei ce mă vedeau afară fugeau de mine, uitat am fost ca un mor din inima lor, ajuns am ca un vas stricat, că am auzit o cara multora din cei ce locuiesc împrejur, când se adunau ei împreună împotriva mea, ca să ia sufletul meu s-a sfătuit. Iar eu către Tine am nădăjduit, Doamne, ziseam, Tu ești Dumnezeul meu. În mâinile Tale soartă mea izbăvește-mă din mâna vrășmașilor mei și de cei ce mă prigonesc. Arată fața Ta peste robul Tău, mântuiește-mă cu mila Ta. Doamne, să nu fii rușinat că Te-am chemat pe Tine, să se rușineze necredincioși și să se pogoare în iad. Mute să fie buzile cele viclene care gresc împotriva dreptului fără de lege, cu mândrie și cu defimare. Cât este de mare mulțumea bunătății Tale, Doamne, pe care ai gătit-o celor ce nădăjduiesc în Tine, pe care ai făcut-o celor ce nădăjduiesc în Tine înaintea fiilor oamenilor. Ascunde vei pe dânsi cu acoperimentul feței Tale de tulburare oamenilor. Acoperi vei pe ei în cortul Tău de împotrivire a limbilor. Binecuvântat este Domnul, că minunată a fost de mila sa în cetate întărită. Iar eu am zis în uimirea mea, lepedasă-mi de la fața ochilor Tăi. Pentru aceasta ai auzit glasul rugăcinii mele când am strigat către Tine.
Iubiți pe Domnul toți cuvioșul Lui, că adevărul caută Domnul și răsplătește celor ce se mândresc cu prisosință. Îmbărbătați-vă și să se întărească inima voastră tot ce și nădăjduiți în Domnul. Cel ce locuiește în ajutorul celui preanalt, într-o căprământul Dumnezeului cerului se va sălășlui. Va zice Domnul, sprijinitorul meu, ești scăparea mea, Dumnezeul meu, vânătăjduiți pe dânsul. Că El te va izbăvi din cursa vânătorilor și de cuvântul tulburător. Cu spatele te va umbri pe tine și zăparele lui vânătăjdui, ca o armă te va înconjura adevărul Lui. Nu te vei teme de frică de noapte, de săgeată și zboară ziua, de lucrul ce umblă în întâlnenic, de molima și de diavolul ce vântul într-o amează. Că deavăr din spălatra ta, 1000 și 10.000 de-a dreapta ta, dar de tine nu se vor apropia. Însă cu ochii tăi vei privi și răspătirea păcătoșilor vei vedea. Pentru că pe Domnul nădejdea mea, pe cel preanalt l-ai pus căpare ție. Nu vor veni către tine rele și bătaia nu se va apropia de locașul tău. Că îngerilor se va porunci pentru tine ca să păzească în toate căile tale. Pe mâini te vor înălța ca nu cumva să împiedici de piatră piciorul tău. Peste aspide și vaseli și vei păși și vei călca peste leu și peste balaur. Că-s pe mine a nădăjduit și îl va izbăvi pe el, zice Domnul, îl va acoperi pe el ca a cunoscut numele meu. Strigava către mine și îl va auzi pe el, cu dânsul sunt întunecat și îl voi scoate pe el și îl voi slăvi. Cu lungime de zile îl voi umple pe el și va arăta lui mântuirea mea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ți Dumnezeule, aliluia, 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 slavă ți Dumnezeule. Aliluia, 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 slavă ți Dumnezeul nostru, slavă ție. Oh.
deja trecând, mulțumesc ție, Doamne, seara, rogă-mă cu noapte fără de păcat, dăruiește-o mie, Mântuitorule, și mă mântuiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Ziua trecând, slăvescu-te pe tine, Stăpâne, seara, rogă-mă cu noapte fără de sminteală, dăruiește-o mie, Mântuitorule, și mă mântuiește. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ziua trecând cu cântare, te slăvesc pe tine, Sfinte, seara, rogă-mă cu noapte fără de bântuială, dăruiește-o mie, Mântuitorule, și mă mântuiește. Firea cea fără de trup a heruvimilor, cu cântări fără încetare, pe tine te slăvește. Viețuitorii cei cu câte șase are, pe serafimii cu neîncetate glasuri, pe tine te prea înalță. Toate oștile îngerilor cu cântări întreit, Sfinte, te laudă. Că mai înainte de toate ești Cel ce ești Părinte și împreună fără de început ai pe Fiul Tău. Și întocmai cinstit purtând pe Duhul vieții din nedespățirea treimii arăți. Preasfântă Fecioară Maică lui Dumnezeu și cei ce ați fost singur văzător cuvântului și slujitor, a prorocilor și ale mucenicilor toate cetele ca unii ce aveți viață nemuritoare. Pentru toți rugați-vă cu din adinsul, că toți suntem într-o nevoie, ca izbăvindu-ne de înșelăciunea celui rău să cântăm cântarea îngerească. Sfinte, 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 întrei Sfinte, Doamne, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotositorul, Făcătorul Cerului și al Pământului, văzutelor tuturor și nevăzutelor, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut ca din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut Cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-a făcut, care pentru noi oameni și pentru noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a îndupat la Duhul Sfânt și din Maria Fecioară s-a făcut om. Și s-a răsignit pentru noi zilele lui Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a înlățat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va sune cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărății nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul care din Tatăl procede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit ca răgărit prin proroci, într-una sfântă săbornicească și apostolească biserică, mărturisesc în botez pe iertare păcatelor, aștept învierea morților și viață veacului ceva să fie. Amin. Preasfântă Stăpâne de Dumnezeu Născătoare, roagă-te pentru noi păcătoșii. Preasfântă Stăpâne de Dumnezeu Născătoare, roagă-te pentru noi păcătoșii. Preasfântă Stăpâne de Dumnezeu Născătoare, roagă-te pentru noi păcătoșii. Sfinte Ioane, prorocule și înainte mergătorule și botezătorul Domnului nostru Iisus Hristos, roagă-te pentru noi păcătoși. Sfinte Ioane, prorocule și înainte mergătorule și botezătorule al Domnului nostru Iisus Hristos, roagă-te pentru noi păcătoși. Sfinților, măriților, apostoli, prorocilor și mucenicilor și toți sfinții, rugați-vă pentru noi păcătoși. Sfinților, slăviților, apostolilor, prorocilor și mucenicilor și toți sfinții, rugați-vă pentru noi păcătoși. Dar cu vioșilor și de Dumnezeu purtători, părinții ai noștri, păstori și învățători ai lumii, rugați-vă pentru noi păcătoși. Prea cu vioșilor și de Dumnezeu purtători, părinții ai noștri, păstori și învățători ai lumii, rugați-vă pentru noi păcătoși. Sfinte Mare, Mucenice Ioane, cel nou de la Suceava, roagă-te pentru noi păcătoși. Sfinte Mare, Mucenice Ioane, cel nou de la Suceava, roagă-te Dumnezeu pentru noi păcătoși. Sfântă Preacuvioasă, Maica Parascheva, roagă-te pentru noi păcătoși. Sfântă Preacuvioasă, Maica Parascheva, roagă-te Dumnezeu pentru noi păcătoși. Binecredinciosule voievod Ștefan cel Mare, roagă-te pentru noi păcătoși. Binecredinciosule voievod Ștefan cel Mare, roagă-te pentru noi păcătoși. Sfinților preacuvioșilor, părinți, Sila, Nathan, Paisie și Serafim de Sarov, rugați-vă pentru noi păcătoși. Sfinților preacuvioșilor, prințe noștri, Sila, Paisie și Nathan și Serafim de Sarov, rugați-vă Dumnezeu pentru noi păcătoși. Cea nebiruită și necuprinsă și dumnezeiască putere și acestite și de viață, făcătoare cruci, nu ne lăsa pe noi păcătoși. Cea nebiruită și necuprinsă și dumnezeiască puterea cinstită și de viață, făcătoare cruci, nu ne lăsa pe noi păcătoși. Dumnezeule, curățește-ne pe noi păcătoși. Dumnezeule, curățește-ne pe noi păcătoși. Dumnezeule, curățește-ne pe noi păcătoși. Și ne miluiește. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miliește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru sunt numele Tău. Doamne, miliește, Doamne, miliește, Doamne, miliește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Vine noastră cea e toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri.
și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește cel viclean. Ca ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Neadormirea nevăzuților mei vârșmașul știi, Doamne, și slăbiciunea ticălosului meu trup o cunoaște, cel ce m-ai zidit. Pentru această mâinile tale voi da Duhul meu, acoperă-mă cu aripile bunătății tale, ca nu cumva să adorm într-o moarte. Și ochii minții mele luminează într-o desfătare dumnezeștilor tale cuvinte și mă deșteaptă la vreme potrivită spre a ta slăvire, ca un bun și de oameni iubitor. Caută și mă auzi, Doamne, Dumnezeul meu, cât va fi de înfricoșătoare judecata ta, Doamne, îngerii stând înainte, oamenii în mijlocă, adunându-se, cărțile deschizându-se, faptele cercetându-se, gândurile întrebându-se, ce judecată va fi mie celui zămislit în păcate? Cine-mi va stinge văpaia? Cine-mi va lumina întunericul de nu mă vei milui Tu, Doamne, ca un iubitor de oameni? Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Lacrimi de mie, Dumnezeule, ca oarecând femeii celei păcătoase, și mă vreincește să aud picioarele Tale, care din calea rătăcirii pe mine m-au izbăvit, și să aducă Ție miră de bună mireasmă, viață curată într-o pocăință mie agonisită, ca să audă și eu glasul cel Tău cel dorit, credința Ta te-a mântuit, mergi în pace. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Neînfruntată nedejdea Ta, născătoare de Dumnezeu, având, mă voi mântui. Folosința Ta, agonisind prea curată, nu mă voi teme. Izgoni voi pe vrășmașii mei și voi birui pe ei, îmbrăcându-mă numai cu acoperământul Tău ca și cu o platușă. Și întru ajutorul Tău și la Atotputernic, rugându-mă, strică-te Tine, Stăpâne, mântuiește-mă cu rugăciunile Tale și mă scoate din întunecatul somn spre a Ta slăvire, cu puterea celui ce s-a îndrupat din Tine a Fiului lui Dumnezeu. Doamne, miliește, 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 Doamne, miliește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai cinstit decât heruvimii și mai slăvită fără de asemenea decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut pe tine cea adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Într-un numele Domnului binecuvintează, Părinte. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Doamne, Doamne, Cel ce m-ai izbăvit de toată săgeată ce zboară în zi, izbăvește-ne și de tot lucrul ce umblă în întuneric. Primește jertfa cea de seară ridicările mirilor noastre și ne vrincește și măsura nopții fără de prihană o trece. Ne ispitiți de rele și ne izbăvește de toată tulburarea și îngrozirea care ne vin de la diavol. Dăruiește sufletelor noastre umilință și gândurilor noastre zgrijire de întrebarea ce va să fie la înfricășătoare și dreapta ta judecată. Pătunde cu virca ta trupurile noastre și omoară mădularele noastre cele pământești, ca și într-o liniște a somnului să ne lumânăm cu privire la judecățile tale. Întoarce de la noi toată nălucirea necuvioasă și pofta cea vătămătoare și ne ridică în vremea de rugăciune, întăriți în credință și sporind după poruncile tale cu bună vrerea și bunătatea unui anescu Fiului Tău, cu care binecuvântat ești împreună cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul Duhul Tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Însuși Hristos Împăratul și Dumnezeul nostru. Miluiește-mă Dumnezeule după mare mila ta și pe mulțimea îndurerilor tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea o cunoști și păcatul meu înainte mea se pururea. Ție unei am greșit și rău înainte ta am făcut ca să fii îndreptățit într-o cuvintele tale, să biruiești când vezi judecatul. Că iată unde fără de legi m-a zămislit și în păcate mă născă Maica mea, că iată adevărul la iubicele neărătate și le ascunsele înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Străpe-mă vei crisop și-mă vei curiții, spela-mă vei și-mă vârtoze, că zăpadă-mă vei albi. Auzile-mi vei da bucurie și veselie, bucurasuri oasele cele smerite. Întoarce fața ta de câte păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inima curată zidește într-o mine Dumnezeule și Duhul drept unește într-o cele lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău și sunul lua de la mine. Dă-mi e bucurie mântuirii tale și cu Duhul Sfânt mă întărește.
Învățave pe cei fără de lege căile tale și cine credincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, bucurase-vă limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea vei vesti lauda ta, că de-ai fi vei jertfă ți-aș da altarele de tot nebinevui. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu va urgesi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvâirea ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei bine vei jertfă dreptății pe nostru și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul toviței. Doamne, zugăciunea mea și strigarea mea la tine să ajungă, să nu întorci fața ta de la mine, în orice zi mă necăjesc, pleacă-ți pe mine urechea ta, în orice zi te voi chema de grabă, auzi-mă, că s-au stins ca fumul zilele mele și oasele mele ca uscăciunea s-au făcut. Rănită este inima mea și s-a uscat ca iarba, că am uitat să mănânc pâinea mea. De glasul suspinului meu, osul meu s-a lipit de carnea mea. Asemănat-mă cu pelicanul din pustie, ajuns-am ca bufnița din dărâmături. Privegheat-am și am ajuns ca o pasăre singuratică pe acoperiș. Toată ziua m-au crâvârșmașii mei și cei ce mă lăudau împotriva mea se jurau. Că cenușa am mâncat în loc de pâine și pâine, în loc de pâine și băuturea mea cu plângerea am amestecat-o. Din pricina orgiei tale și a mâniei tale, că ridicându-mă eu m-ai surpat. Zilele mele ca umbra s-au plecat și eu ca iarba m-am uscat. Iar tu, Doamne, vei acrămâi și pomenirea ta din neam în neam. Sculându-te, vei milui Sionul, că vremea este să-l miluiești pe el, că a venit vremea. Că au iubit pietre, robii tăi pietrele lui și de țărâna lui le va fi milă. Și se vor teme neamurile de numele Domnului și toți împărații pământului de slavă ta. Că va zidi Domnul Sionul și se va arăta într-o slavă sa. Căutată-ți pe rugăciunea celor smeriți și n-a disprețuit cererea lor. Să se scrie acestea pentru neamul ce va să vină și poporul ce se zidește va lăuda pe Domnul. Că a privit din înălțimea cea sfântă a lui, Domnul din cer pe pământ a privit, ca să aude suspinul celor frecați, să dezlege pe fiii celor omorâți, să vestească în Sion numele Domnului și lauda lui în Ierusalim, când se vor aduna popoarele împreună și împărățiile ca să slujească Domnului. Zis-am către Dumnezeu în calea tăriei lui, vestește în puținătate zilelor mele. Nu mă lua la jumătate zilelor mele, ca anii tăi, Doamne, sunt din neam în neam. Dintr-un începutul, Doamne, pământul e întemeiat și lucrurile mâinilor tale sunt cerurile. Acele vor pări, iar tu vei rămâne și toți ca o haine se vor învechi și ca un veșmânt îi vei schimba și se vor schimba. Dar tu același te ești și anii tăi nu se vor împuțina. Fiii robilor tăi vor locui pământul lor și seminția lor în veac va prăbuși. Doamne, a toți iitorile, Dumnezeul părinților noștri, al lui Avram, al lui Isaac și al lui Iacob și al seminției celei drepte al lor, cel ce a făcut cerul și pământul cu toată podoaba lor, care ai legat marea cu cuvântul poruncii tale, care ai încuiat adâncul și l-ai pecetluit cu numele Tău cel înfricoșător și slăvit, înaintea cărei toate se tem și tremure de împricina atotputerniciei tale, pentru că nimeni nu poate să stea înaintea strălucirii slavii tale și nesuferită este mânia orgiei tale asupra celor păcătoși. Însă nemăsurată și nespusă este și mila făgăduinței tale, căci Tu ești Domnul și prea înaltă, bun, îndelung răbdător și mult milostiv, care îi pare rău de răutățile oamenilor. Tu, Doamne, după mulțimea bunătății tale, ai făgăduit păcăință și iertare celor ce ți-au greșit și după mulțimea îndurărilor tale, ai hotărât păcăință păcătoșilor spre mântuire. Așadar, Tu, Doamne, Dumnezeul celor drepți, n-ai pus păcăință pentru cei drepți, pentru Avram și Isaac și Iacob, care nu ți-au greșit ție, ci ai pus păcăință mie păcătosului, pentru că am păcătuit mai mult decât în nisipul mării. Multe sunt fără de legile mele și nu sunt vrednic a căuta și a privi înălțimea cerului, din pricina mulțimii nedreptăților mele. Strânsie sunt eu cu multe cătuși de fier, încât nu pot să ridic capul meu și nu am nici loc de odihnă pentru că Te-am amărât și am făcut rău înainte Ta. N-am împlinit voia Ta, nici am păzit poruncile Tale, ci am pus urăciune și am înmulțit smintelile. Dar acum îmi plec genunchii inimii mele, rugând bunătatea Ta. Am păcătuit, Doamne, am păcătuit și fără de legile mele eu le cunosc. Însă cer rugându-Te, iartă-mă, Doamne, iartă-mă și nu mă pierde într-o fără de legile mele și nici nu mă osândi la întuneric sub pământ, căci Tu ești Dumnezeule, Dumnezeul celor ce se pocăiesc. Arată-ți peste mine bunătatea Ta, mântuiește-mă pe mine nevrednicul după mare milă Ta și Te voi preaslăvi în toate zilele vieții mele. Că pe Tine Te slăvesc toate puterile cerești și a Ta este slava în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Preasfântă Treime, miliește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru sunumele Tău. Doamne, miliește, Doamne, miliește, Doamne, miliește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer așa și pe pământ. Vine noastră cei toate zilele de nenouă și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește cel viclean. A Ta este părăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că ne pricepându-i niciun răspuns această rugăciune aducem Ție. Ca unui stăpâne păcătoși și răbii Tăi, miluiește-ne pe noi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, când Tine am nădăjduit, nu Te mânia pe noi foarte, nici pămâni fără de legile noastre, ci caută și acum că am milostiv și ne izbăvește pe noi de vrășmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău. Toți lucrurile Tale și numele Tău chemăm și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim ceea ce ne dăjdem întru Tine, ci ne mântuim prin Tine de nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Doamne miliește, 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 slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai cinstită decât herovimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut pe tine, cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Într-un numele Domnului binecuvintează, Părinte. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Stăpâne Dumnezeule, Părinte Atotputernice, Doamne Fiule, Unule Născut, Iisuse Hristoase și Duhule Sfinte, o Dumnezeire, o putere, miluiește-mă pe nevăcătosul și cu judecățile pe care le știi, mântuiește-mă pe mine nevrednic robul Tău, că binecuvântată și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Iisus Hristos Împăratul și Dumnezeul nostru. Dumnezeule, spre ajutorul meu, ia minte, Doamne, să-mi ajuți mie, grăbește-te, să se rușineze și să se înfrunte ce și caută sufletul meu, să se întoarcă înapoi și să se rușineze ce ce învăiesc mie rele. Întoarcă-se îndată rușinat ce îngresc mie bine, bine, să se bucure și se veselească de tine toți și te caută pe tine, Dumnezeule. Și să zică pururea ce ce iubesc mântuirea Ta, slăvit să fie Domnul. Iar eu sunt sărac și sărman, Dumnezeule, ajută-mă. Ajutorul meu și izbăvitorul meu ești Tu, Doamne, nu zăbăvi. Doamne, rugăciunea mea, ascultă cererea mea într adevărul Tău, auzi-mă întru dreptatea Ta. Să ne îndelă judecată cu robul Tău, că nimeni nici vine drept înainte Ta. Vrăjmașul pigunește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcut-o mă să locuiesc în întunerica morții și din veacuri. Mâhnite Duhul în mine și inima mea încremenită înăuntru meu. Adus-mă aminte de zilele cele de demult, cugetată la toate lucrurile Tale, la faptele mâinilor Tale m-am gândit. Întinsă-mi către Tine mâinile mele, sufletul meu însetat de Tine ca un pământ fără de apă. De grabă auzi-mă, Doamne, că slăbi Duhul meu. Nu-ți întoarce fața Ta de la mine ca să nu mă asemăn și lăsă pogoară mărmând. Fă-să o dimineață-mi la Ta că la Tine mine deștea. Arată-mi calea pe care voi merge că la Tine ridica sufletul meu. Scapă-mă de vășmașii mei că la Tine alerg, Doamne, învață-mă să fac voia Ta că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, druiește în viață, într-o dreptate Ta scoate din casă sufletul meu. Fă bunătate de stârpește pe veșmașii mei și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pași într-o oameni în bunăvuire. Lăudăm-te, bine te cuvântăm, închinăm-ne ție, slăvim-te, mulțumim ție pentru slava Ta cea mare. Doamne Împărate, Ceresc, Dumnezeule, Părinte a toți iitorile, Doamne Fiule, Unule născut, Iisuse Hristoase și Duhule Sfinte. Doamne Dumnezeule, Milușelului Dumnezeu, Fiul Tatălui, Cel ce ridici păcatul lumii, miluiește-ne pe noi, Cel ce ridici păcatele lumii. Primește rugăciunea noastră, Cel ce ședea dreapta Tatălui și ne miluiește pe noi. Că Tu ești unul Sfânt, Tu ești unul Domn, Iisus Hristos, într-o slavă lui Dumnezeu Tatăl. Amin. În toate zilele Te vei binecuvânta și vei lăuda numele Tău în veac și în veacul veacului.
Doamne, scăpărea te-ai făcut nou neam și neam. Eu am zis, Doamne, miluiește-mă, vindecă sufletul meu ca în greșiție. Doamne, la Tine am scăpat, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Că la Tine este izvorul vieții, într-o lumina Ta vom vedea lumină. Tinde mila Ta celor ce Te cunosc pe Tine. Învrednicește-ne, Doamne, noaptea aceasta fără de păcat să ne păzim noi. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul părinților noștri și lăuda și prea slăvit este numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Binecuvântat ești, Doamne, învață-ne în drepturile Tale. Binecuvântat ești, Stăpâne, înțelepțește-ne cu drepturile Tale. Binecuvântat ești, Sfinte, luminează-ne cu drepturile Tale. Doamne, mila Ta este în veac, lucrurile milor Tale îmi le trece cu vederea. Ție se cuvine laudă, ție se cuvine cântare, ție slavă se cuvine Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și pentru ca să ne vrednicim noi, ascultați Sfânta Evanghelie pe Domnul Dumnezeul nostru, să-L rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor și Duhului Tău. Sfânta Evanghelie după Matei se va citi. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Să luăm aminte, zisa Domnului, luați aminte să nu faceți milostenia voastră înaintea oamenilor ca să fiți văzuți de dânsii. Altminte răsplată nu veți avea de la Tatăl vostru care este în ceruri. Deci, când faci milostenie, să nu trâmbițezi înaintea ta, cum fac fățarnici în adunări și în ulițe, ca să fie lăudați de oameni. Adevărat vă spun vouă că și-au luat răsplata lor. Iar tu, când faci milostenie, să nu știi stânga ta ce face dreapta ta, așa încât milostenia ta să fie înascuns. Și Tatăl tău, care vede cele ascunse, îți va răsplăti ție. Iar când vă rugați, nu fiți ca fățarnici, cărora le place să se roage prin sinagogi, prin unghiurile ulițelor, stând în picioare ca să se arate oamenilor. Adevărat vă spun vouă că și iau răsplata lor. Tu însă, când te rogi, intră în cămara ta și împuind ușa ta, roagă-te Tatălui tău care este un ascuns și Tatăl tău care vede cele ascunse va răsplăti ție. Când vă rugați, nu spuneți multe vorbe ca păgânii, care își închipuie că prin vorba lor multă vor fi ascultați. Deci nu vă asemănați lor, căci știe Tatăl vostru de ceea ce aveți trebuință, mai înainte de a vă ceea cere voi de la dânsul, ci voi să vă rugați așa. Tatăl nostru, care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea spre ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava.